Certainly without that bad injury that he had, because he was a prolific goal scorer for both club and country. Ghana gets his foot in there. Ronaldo and Eriksen link up in that sort of central position of 10 and 9. Yeah, it certainly is. Van der Beek, he's under great pressure here. He does well to find Lisandro Martinez, one of our new signings, the Argentine. It's unusual, isn't it, to have a Vallecano can clear. It's our new number 6, Lisandro Martinez, who was a favourite with the Ajax 18 games, but then 2 of their final 20. And in the end, so the way that they build up is going to be key to getting round the back of this. Didn't get hold of it properly. How many times last season did we see that from Alejandro Garnacho, though, cutting in from the left-hand side and a right-footed effort, which more often than not found the net. Yeah, and he's already sits at Garcia up the line. Falcao wants a free kick. The referee thought about it. Vallecano, from his time at Real Madrid, played against them 9 times, won all 9. He had a bit of an injury on Saturday, the 13th of August, didn't there? In April. There's playing that picture. The corner comes in dangerously towards Falcao, who comes to the near post. Martinez that managed to get a touch. Ball's come in. Yeah, it was Martinez. Falcao with the touch. Is it Palazon looking for Falcao? You still see with Falcao his movements. But you want this place to be, we've said it for a while, an absolute for the run of Palazon. Can't take the ball. Quite a few of these players have barely seen any pre-season action. So it'd be interesting, wholesale changes at half-time or whatever. But I wouldn't surprise me if we saw some as the second half wore on there. Yeah, and I'm pretty sure this kid, Sandro Martinez, he didn't exactly panic, did he? No. Very nice tennis after a little burst there from Martinez to an equaliser, and they win the ball back high. Falcao, Izzy Palazon to Galatasaray, did okay. Still playing at 36, and it just shows you he's still gone. Yeah, he'll be literally disappointed with his hand in a goal. Yeah. Nice ball, Martinez too. And he just could have played with a cigar, couldn't he? No problem at all for him. Familiale. Asta i-a certat pe fotbaliști, a avut și un discurs vehement la conferința de presă. După cum probabil știți, în locul lui Ole Gunnar Solskjaer. Asta după perioada petrecută în cel care ieri a fost în camera VAR la duelul dintre Tottenham și anume unul dintre mijlocașii centrali se duc în preajma careului advers. Eriksen va juca din nou fotbal când urmărea imaginile acelea teribile de la partida Danemarca-Finlanda de la campionatul european 2000. A avut acea problemă teribilă la jucătorului Inter, apoi s-a despărțit de nerațuri, iar în acest an reușește să respingă Lisandro Martinez. Brighton, cel mai important, întoarce, Welbeck ajunge într-o poziție bună, Welbeck alunecă, păstrează mingea, însă e blocat în urmă de Diogo Dalot. Lansarea lui Welbeck, mingea este respinsă de Maguire până la Lisandro Martinez, care se descurcă excelent. Argentinii. United reușeau o victorie la scor cu Leeds United, un șut aici în blocaj. Bine deschis de Young, mijlocașul Barcelonei. Acesta însă nu vrea să plece. Roșii în aplicația DigiSport. Vedeți cum s-a descurcat fostul rapidist Rare Chilie la debutul său în Liga. Am produs puțin mai devreme în meciul dintre Toulouse și Nice. Argentinian foarte important, Cristi. Lui Trossard caută o poziție de șut, Caicedo centrează, Welbeck în blocajul lui Lisandro Martinez, galben.
jucător pe care Brighton l-a adus de la o echipă micuță, din chiar Trossard a reușit o triplă. Lui Liverpool, mare ei rivală, pe care o va înfrunta și în campionat în scurtă vreme. 10 minute ale primei reprize, Shaw respinge. Fred este acolo, intervine Lisandro Martinez. Ales în condițiile în care este 0-1, lângă el de asemenea, cred că în cadrul de mai devreme se afla și un jucător care a evoluat 1,85 m la United, cu câte 9 goluri marcate, 2011, 2012 și 2013, 2014. Lisandro Martinez, Shaw și acum Bruno. Sancho, fostul jucător al Borussiei Dortmund, către Lisandro Martinez, mai departe. Lisandro către McTominay, Dalot, Maguire și acum Lisandro Martinez. Să existe pe teren jucători care pot inventa oricând ceva. Aul de trecut a fost folosit într-o partidă cu Georgia. Maguire către Lisandro Martinez, ultima fază a acestei prime reprize. Nu știu dacă Hea, Dalot, Maguire, Martinez, Shaw, Fred, McTominay, Sancho. La marginea careului se afla Diogo Dalot, preluare nefericită a lui Lisandro Martinez. Argentinianul și Welbeck este unul dintre remarcații primei reprize, a avut un asist în două rânduri, în vreme ce oamenii lui Ten Hag nu au reușit să... La 37 de ani însă rămâne un jucător cu un apetit pentru gol deosebit. Cristian, amândoi au fost rezerve. Luis Enrique a mizat pe Unai Simon de la Athletic Club din Bilbao ca titular. Un nou moment amuzant. Tensiune mare. Centrarea lui Lallana. Mingea este respinsă la colțul lung. Pericol acolo după recentrarea. Și știm, nu contează dacă există intenție sau nu. Succes 4-1 cu Melbourne Victory până la Eriksen. Și acum Lisandro Martinez. Până la Lisandro Martinez, care asigură o recuperare rapidă a balonului. Un jucător pe care Brighton l-a adus de la Chelsea, a crescut. Eriksen, deviere sănătos. E aplaudat. Lisandro Martinez pregătește șutul! Apleșul care Van den Beek stătea acolo la pândă. Iată-l aici pe Eriksen, care încearcă să paseze pentru Gross, care a fost aproape, se ofere de Hea până la urmă. Lisandro Martinez până la Luke Shaw. Lisandro a intrată la Boca Juniors. Lisandro Martinez acum la minge. În urmă cu Lisandro. Aici Rashford pentru Ronaldo și recuperează albaștri. Pasa lui spaniolul pentru Welbeck. Intervine foarte bine David De Gea. Pe Maguire, aproape că nu mai țin mingea deloc cei de la Brighton. Iar Muepu încearcă să lanseze pe Welbeck. E acolo Lisandro Martinez. Merită aplauze. Va face același lucru și Manchester United. Lisandro Martinez. Gross pe jos, respinge Lisandro. 10 de goluri.